are o acustică proastă și fac mai mult dacă vă duc la microfon. Așa că am să vă spun câteva lucruri. În primul rând, trebuie să încerc scuze de față noastră. Voi face un gest foarte repede. Și după ce voi vorbi, voi ține puțin perfect. Vă rog să vă scuzați. Nu se face așa ceva acolo. Dar la un control, voiam de trimis un raport la Ministerul care trebuie muse să fac astăzi și mie de azi trebuie să mă trezesc noaptea în cap să nu mai raport de vreme. Ceea ce vreau să vă primul vreau să mulțumesc că ați venit aici. Pentru mine, faptul că sunt aici și pentru că pe câteva dumneavoastră vă cunosc și știu că sunteți oameni interesați de altfel de patrimoniu, să Dumnezeu, este o bucurie foarte mare pentru că veniți aici, ca la asta acasă. Ce vreau să spun este că prin acest proiect, lansat, din păcate, foarte târziu, Muzeul Național de Arte Rupă face un lucru pe care orice muzeu din lume, nu numai din România, ar trebui să-l facă. Noi nu suntem proprietari acestui patrimoniu. Suntem niște administrate. Și datoria noastră este ca patrimoniul pe care administrăm să-l facem cunoscut beneficiarilor public. E bine, aici am vorbit de două impedimente. Primul dintre ele este o mentalitate adânc rădăcinată în breasa noastră a muzografilor. Aceea că mulți dintre muzografi cred că sunt nu doar administratori ai patrimoniului, ci chiar proprietari. Și este proprietari geloși. Nu lasă ca nimic din ceea ce știu ei, informația pe care o posedeze să ajungă la public, ca nu cumva altcineva să profite și să publice într-o comunicare științifică date despre patrimoniul deținut de instituția unei unități. Asta este o boală, nu știu câte muzee din lume, dar să știți că România este vasi totalmente. Mă lupt cu această mentalitate de ani de zile în Muzeul României. A doua problemă este că atunci când vine vorba despre digitizare sau numerizare, cum să spuneți, autoritățile noastre tutelare nu înțeleg că asta se face cu bani. Ei imaginează că poți face o poză cu mobilul și gata. Ai îndeplinit obiectivul, o pui pe Facebook și cu asta ai rezolvat problema. Ai pus în valoare patrimoniul. Orice analfabet poate să pună pe Facebook. Orice. Cei care lucrează în Dumnezeu, nu cu asta se ocupă. Ei fac o cercetare pentru obiectele pe care le vizitează. Muzeul nostru a încercat să fie unul dintre primele muzee din România care a urcat pe site-ul european unul din administrarea noastră și care, cum sper că știți, nu înseamnă doar o simplă imagine pusă pe un site european, în spatele acestei imagini există o serie de informații. La fel este și cu bunurile din arhiva muzeului. Nu se publică o simplă fotografie. În spatele acestei publicări de ale imagini există o muncă de cercetare pe care o fac niște specialiști. Și care muncă durează pentru fiecare imagine uneori o săptămână, uneori luni. Nu poate chiar la mult. Pentru că o imagine sau fișiere, un fișier audio, video, deschide o lume. Și este o lume care se pierde. Eu mă iau pe mine drept exemplu și nu-mi vine să cred prin ce memorie scurtă. Sunt bucureștean, am bătut orașul ăsta în tinerețea mea în toate părțile și constat acum cu groază că, deși cartierul Rams s-a demolat când nu eram student,
În momentul de față, nu mai am nicio imagine în mintea mea despre cum arată acest cartier. Trebuie să mă uit în fotografii. Trebuie să încerc să reconstruie cu ajutorul unor imagini. Și este vorba despre un trecut de acum 35 de ani, nu de acum 100 de ani. Nu e un trecut pe care nu l-am cunoscut. E un trecut care s-a șters din mintea mea. Și nu știu, poate că alții au rămâne mai bun decât mine. Poate că alții au reușit să învingă această tentație pe care a avut tot timpul dictatorii de a face ca istoria să cea publică. Așa a fost și Tehnic, așa a fost și Hitler, așa a fost și Vincent, așa a fost și Ceaușescu. Dorința lor de a distruge trecutul a scris Giurescu, fostul director al acestui muzeu, a scris o carte cu un titlu remarcabil, Belgium of Romania's Past. Asta nu s-a știut să facă, să șteargă trecutul României, ca lumea să înceapă, ca istoria lumea să înceapă cu el. Și eu sunt o victimă a Universității de Ceaușescu. Pentru mine, multă informație din ceea ce am întâlnit în București, trebuie să aștept. Am privit cu plăcere, cu curiozitate, cu satisfacție, câteva imagini din arhiva Bauch, care acum este pusă în valoare de colegii mei de la arhiva muzeului. Câteva imagini sunt și din acel vechi centru al localității. Dar este vorba despre o mulțime de alte imagini, despre o mulțime de alte documente sonore și video, pentru care, pentru fiecare dintre ele, colegii mei de la arhivă au depus o muncă uriașă de documentare, de explicare, astfel încât patrimoniul să fie înțeles de oameni, să fie acceptat, să fie integrat în sufletul, în mintea celor care beneficiază de aceste bunuri culturale. Este vorba despre o punere în valoarea unui patrimoniu imaterial. Știți că de-abia în anul 2007, la conferința generală a Consiliului Național Muzeului de la Viena, patrimoniul material a fost inclus ca obiect de activitate pentru muzee, a fost inclus în definiția muzeului. Și de atunci, într-adevăr, în toată lumea, a crescut interesul pentru acest tip de patrimoniu. Oamenii și-au dat seama că patrimoniul cultural imaterial este unor chiar mult mai fragil decât cel material. Se pierde mult mai repede și dacă nu îl documentăm, e pierdut pe vecie și un obiect are adeseori șansă să reziste mai mult, să fie uneori restaurat, să fie redefinit, să spun așa, pentru a fi pus în valoare într-o experiență muzeală. Un cântec, o imagine, un text se poate pierde în definitiv foarte ușor și cu asta, pentru fiecare dintre aceste, să spunem, fișiere multimedia, se pierde o istorie întreagă. Așa că proiectul acesta, pe care muzeul ar fi trebuit să-l pornească cu mulți ani înainte, dar v-am spus de ce nu. Că a fost o cauză în care acest proiect a fost produs. Mentalitatea unor dintre colegi și lipsa crasă de finanțare, a făcut ca proiectul să fie pornit cu mult entuziasm, cu mult efort al unor voluntari, oameni apropiați de muzeu. Și, ce să spun, în momentul de fapt, suntem încă la început. Nu pot să fiu decât mândru că grupul de colegi de la arhivă a făcut ca muzeul nostru să fie totuși primul care a lansat o asemenea platformă prin care patrimoniul audio-video documentar al muzeului este pus la dispoziția publicului. Deocamdată este o părticică infimă din ceea ce avem. Trebuie să aveți multă răbdare și oricum trebuie să știți că asta este o muncă ce nu are sfârșit niciodată. Tot timpul colecția de muzeul se îmbogățesc și tot timpul ele vor trebui să fie puse la dispoziția publicului. Dar este un început bun, zic eu, este un început, din punctul
punct de vedere promițător și mai ales m-am bucurat foarte mult atunci când colegii de la Chivă, conflicte cu Iris Șerban, au făcut o prelansare, trebuie să spunem, în vara acestui an, în strada de Verona, la Street Delivery. S-a dovedit că a existat un foarte mare entuziasm în partea publică. Oamenii au reacționat foarte bine, s-a dovedit că sunt foarte interesați de recuperarea acestui patrimoniu, de cunoașterea acestui patrimoniu. Eu atât am vrut să vă spun, am să las pe Diana Iacob să vă facă o prezentare a proiectului Rețele de Privirii. Cam toți colegii de la Arhiva Muzeului sunt aici de față și salariați și voluntari. Și am să vă rog ca după ce se face această prezentare să vă adresați lor cu întrebări. Sunt convins că vă vor răspune cu mândrie ceea ce au făcut. Vă vor spune și ne-a adus în uriașa pe care le avem în momentul de față, mai ales la acest an. Este cam care lucrează în domeniul ăsta de agriculturii de 35 de ani, o să spun că este anul cu cea mai proastă finanțare de care mi-a trebuit aminte, cel puțin în 1989. Suntem într-un moment de cumpără pentru muzeu. Sperăm, evident, cu asta trebuie cu speranța, sperăm să ne revenim cel puțin la anul de care dar asta trăim foarte mult pe datorie. Așadar, vă doresc o seară frumoasă, nu uitați că zilele muzeului se încheie duminică. Vă așteptăm și în următoarele zile la noi. Și sperăm să primim de la dumneavoastră susținerea de care avem nevoie în fața tuturor, a societății și a instituțiilor.